390 de milioane de euro este valoarea proiectelor din sectorul privat contractate prin mecanismul IT Delta Dunării. Domeniile de activitate ale întreprinderilor care au obținut finanțare europeană sunt variate, de la cercetare, inovare, la proiecte în industria alimentară sau în industria serviciilor. Crearea unei unități de producție a sticlei securizate este proiectul prin care BB Alva Prest a reușit să înființeze singura unitate de profil din sud-estul țării. Niște prieteni au venit în Tulcea ca să scrie niște proiecte pe IT Delta Dunării și m-au rugat să-i ajut să găsească un amplasament în care să scrie aceste proiecte. I-am ajutat să scrie aceste proiecte, le-au scris, după care le-au ieșit, fiind consultanți, le-au ieșit foarte multe proiecte de finanțare. Și au zis, noi vrem să renunțăm la proiectul cu sticla. Dați-mi mie compania, că vreau eu să prelucrez sticla. Și uitați, așa am reușit să fac această fabrică. E o întreagă linie, e o zonă de aproximativ 2200 de metri pătrați. Concret, o fabrică de securizare a sticlei la standarde moderne și cu tehnologii de ultimă generație. Proiectul total, în valoare de 7,6 milioane de lei, a generat pe lângă o afacere prosperă și locuri de muncă. Tot cu sticlă, de data aceasta sub formă de deșeuri, lucrează alt beneficiar al proiectelor derulate prin IT Delta Dunării, Remondis Tulcea. Îi se poate da o valoare adăugată acestui material reciclat prin introducerea lui în produse din beton sau derivate din beton, înlocuind nisipul și piatra, care sunt resurse naturale și care ar fi bine să le păstrăm acolo unde este absolută nevoie și să încercăm să protejăm natura și albiile râurilor din care se extrag astfel de materiale. Astfel, după câțiva ani de cercetare, după premiul întâi la salonul de inventică UGAL pentru reușita integrării sticlei în produsele din beton, compania este una de succes și s-a bucurat și de sprijin din fonduri europene. 3,2 milioane de lei a fost valoarea totală a proiectului, iar astăzi în Tulcea se produc bolțari, pavele și cărămidă ecologică. Feedback-ul care l-am primit din piață, putem spune că avem clienți foarte mulțumiți. Unii chiar au fost surprinși că un simplu bolțar poate să ducă construcții de la parter plus un etaj, ceea ce era cumva în teritoriul BCA-ului pentru construcții și a cărămizii Poroterm. Dar domeniile de activitate ale firmelor care obțin finanțare prin mecanismul IT Delta Dunării sunt diverse. Un alt proiect de succes este cel implementat de SC Bănățeana SRL, care a achiziționat utilaje moderne pentru tăierea mecanizată și paletarea lemnelor de foc. În anul 2019 a apărut oportunitatea de a înșgheba un proiect european pentru a-mi dezvolta afacerea la care lucrez de 20 de ani. A fost un utilaj pentru a pregăti lemnul de foc pentru populație, întrucât forța de muncă devine din ce în ce mai greoaie pe piață, iar acest utilaj ne ajută să putem oferi pe piață lemn tăiat, crăpat, cu costuri foarte reduse. Acest proiect implementat prin mecanismul IT Delta Dunării a fost un proiect care mi-a dezvoltat afacerea. 972.000 de lei a fost valoarea totală a proiectului și, pe lângă achiziționarea de utilaje, au fost create în Babadag și 5 locuri noi de muncă. Proiect cofinanțat din Fondul European de Dezvoltare Regională prin Programul Operațional Asistență Tehnică 2014-2020.